dați un like și un subscribe. Nu aveți voie să atingeți un senator! Habar n-aveți de legislație! Habarniștilor! Nu v-ar fi rușine să vă fie! Doamne Dumnezeu! Scandal, iată, la spitalul evacuat, protestatarii fac scandal, vedem ce se întâmplă, oamenii sunt revoltați, doamna Gabriela Firea cer, vor ca unii să plătească, vor demisii, vor să se întâmple ceva și ce se întâmplă? O altă nenorocire, nu răspunde nimeni. În 7 spitale au avut loc incendii în perioada guvernului de dreapta, PNL-USR+. În 4, chiar în mandatul domnului Voiculescu, cel care de 2 zile și jumătate dă vina pe toată lumea, doar dumnealui nu-și gătește nicio vină și colegilor de guvernare, cei de la PNL și anume ministrului Tătaru. Dacă vă aduceți aminte, în timpul mandatului meu am explicat cât de important este ca în București să fie construit un spital nou de la zero, Spitalul Metropolitan. Am realizat proiectul, studiul de fezabilitate. Avem în acest moment tot ceea ce este necesar pentru construirea acestui spital important. Am demarat construirea lui, am săpat fundația și ce credeți că s-a întâmplat? Noul primar, în loc să continue acest obiectiv strategic pentru București, Spitalul Metropolitan, în care ar trebui să fie mutate spitalele de mai mici dimensiuni, dar care își desfășoară activitatea în clădiri foarte vechi, de 50-60 de ani, poate chiar mai mult, și sunt un real pericol pentru cetățeni. Noul primar a oprit acest proiect, noul primar de Dreapta Unită. Mai mult decât atât, primarii sectoarelor 2 și 6 au mers la Primăria Capitalei și au ridiculizat acest proiect, schidând practic nevoile bucureștenilor. Au râs atunci când am investit foarte mult în sănătate, am construit 2 spitale, corpuri noi de clădiri, în celelalte unități spitalicești, secții noi și aparatură de ultimă generație cu care au fost dotate cele 19 spitale ale primăriei. Iată, acum se vede diferența dintre spitalele care au fost gestionate de mine și echipa mea de la ASSMB 4 ani de zile și spitalele Ministerului care, vedeți și dumneavoastră, în fiecare zi se mai întâmplă câte un incident, din păcate incident foarte grav, în urma căruia se pierd vieți omenești.